este o rugăminte din partea apostolului Pavel. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Iisus Hristos, care are să judece vii și morții. Vedem că Domnul Iisus Hristos o să judece și vii și morții. Putem să ne gândim la lucrul acesta fiecare dintre noi. Pentru că niciunul dintre noi nu vom scăpa de judecata Domnului Iisus Hristos. Niciunul dintre noi nu putem să fugim de judecata Domnului Iisus Hristos. Chiar nici unul dintre noi nu putem să scăpăm de această judecată. Vedem că Dumnezeu ne spune că El ne va judeca. Fie că vom muri, fie că vom fi vii atunci când Domnul Iisus va veni, El ne va judeca. Vedem că Domnul Iisus Hristos ne avertizează prin acest cuvânt să fim pregătiți, să fim gata pentru venirea Domnului Iisus Hristos. Pentru că Domnul Iisus Hristos poate să vină în orice clipă. Domnul Iisus Hristos poate să vină la noapte, poate să vină mâine, poate să vină în orice vreme, poate să vină tot timpul. Domnul Iisus poate să vină. Cum te va găsi Domnul Iisus Hristos când va veni El? Vedem că Domnul Iisus Hristos nu judecă numai cei care au murit. Sunt două feluri de oameni care mor. Oamenii care sunt mântuiți și au murit mântuiți, au murit în Hristos, au murit în credința în Domnul Iisus Hristos, și sunt oamenii care au murit fără Domnul Iisus Hristos, fără credința în El. Vedem că Domnul Iisus Hristos îi va judeca și pe acești oameni, indiferent cum au murit. Vedem că Domnul Iisus va judeca și pe cei vii. Atunci când Domnul Iisus va veni, o să fie o categorie de oameni care vor fi vii, nu or gusta moartea. Fie că oamenii ăștia vii l-au slujit pe Domnul Iisus sau nu l-au slujit pe Domnul Iisus. Vedem că și ei vor fi judecați. Vor fi două feluri de judecată. Judecată pentru răsplătire, pentru cei credincioși, o să fie o judecată altfel. O să fie o judecată pentru răsplată. Vedem că Dumnezeu o să judece pe cei care sunt credincioși, pe cei care au slujit Domnului Iisus cu toată inima lor, cu tot sufletul lor, cei care au luptat, cei care au împlinit poruncile Domnului Iisus Hristos, cei care au călcat pe urmele Domnului Iisus Hristos. Ei vor fi judecați pentru răsplată, pentru cunună. Ei vor primi o cunună. Și acea cunună nu se va veșteji, nu se va usca. Acea cunună va fi verde. Vedem că Domnul Iisus le va răsplăti oamenilor aceștia care au fost credincioși cu viața veșnică. Să ne ajute Dumnezeu să ne aflăm și noi printre ei. Dar vedem că pentru cei care au păcătuit în continuu, pentru cei care n-au vrut să se pocăiască, pentru cei care au respins cuvântul lui Dumnezeu, pentru cei care au trăit așa cum au vrut ei în plăcerile lor, n-au vrut să împlinească poruncile Domnului Iisus, oamenii aceștia vor fi judecați pentru ce? Oamenii aceștia vor fi judecați pentru iad, pentru o pedeapsă care va fi așa de mare încât n-aș vrea să fim noi atunci sau să ne aflăm noi printre oamenii aceia care vor primi această pedeapsă, pedeapsa veșnică. Va fi o pedeapsă veșnică pentru oamenii aceștia care l-au respins pe Domnul Iisus Hristos. Și această pedeapsă veșnică, cum am spus-o, probabil cam dur, această pedeapsă veșnică va fi iadul. Va fi iadul pentru oamenii aceia care au respins cuvântul lui Dumnezeu continuu, pentru oamenii aceia care n-au vrut să calce pe urmele Domnului Iisus. Ori auzi cuvântul lui Dumnezeu, ori auzi strigarea lui Dumnezeu, dar ei și-or închis urechile. Unii dintre ei chiar l-au primit pe Dumnezeu și l-au părăsit pe Dumnezeu după aceea, sau s-a jucat cu Dumnezeu, l-au primit pe Dumnezeu și au fost nici calți, nici reci. Au fost așa, cu un picior
să spunem așa, cu un picior în rai și cu un picior în iad. Dar Dumnezeu spune clar că nu poți să mergi pe calea lui Dumnezeu când așa, când la diavolul, când la Dumnezeu. Nu poți să mergi așa pe calea lui Dumnezeu. Ori mergi pe calea lui Dumnezeu, ori mergi pe calea lui diavolul. De aceea Dumnezeu ne-a pus ca să alegem fiecare dintre noi. Dumnezeu să ne ajute ca să alegem pe ce cale vrem noi să mergem, pentru că ziua judecății va veni. Nu o să mai dureze mult, Dumnezeu știe când, dar noi trebuie să fim pregătiți ca și fecioarele înțelepte, pentru că Domnul Iisus va veni. De aceea fii pregătit, de aceea fii credincios Domnului, de aceea renunță la păcatele care te vor duce în iad, te vor duce la judecata aspră a lui Dumnezeu. Renunță la tot ce este rău în viața ta și pune un zid de despărțire între tine și Dumnezeu. Vedem că trăim o perioadă foarte greauă. Vedem ceea ce se întâmplă în lumea întreagă. Vedem ceea ce se întâmplă în România, de exemplu. Dumnezeu cere ceva de la noi. Dumnezeu cere un lucru de la noi fierbinte. Să ne apropiem de El cum n-am făcut-o niciodată până acum. Să ascultăm de poruncile Domnului Iisus cum n-am făcut-o niciodată până acum. Să ascultăm de cuvintele Domnului cum n-am făcut-o niciodată până acum. Acum este timpul, cel de pe urmă, în care noi trebuie să strigăm la Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu să facem lucrul acesta. Vedem că împărăția Domnului Iisus va veni. Fiecare care va muri în Domnul Iisus Hristos va merge în împărăția sa. Dumnezeu este gata să ne primească pe fiecare dintre noi în împărăția lui Dumnezeu, împărăția Domnului Iisus. Dar vedem că împărăția Domnului Iisus, împărăția lui Dumnezeu, a fost făcută și pentru noi. Iadul nu a fost făcut pentru om. Iadul nu a fost făcut pentru noi, ci iadul a fost făcut pentru diavolul și armata sa. Dar pentru că noi alegem să-l urmăm pe diavolul, vom merge și noi acolo unde este el. Dacă noi vom alege să mergem după Domnul Iisus Hristos, vom merge și noi după el, în împărăția sa. Doamne, ajută-ne ca să mergem după Domnul Iisus, ca să putem să ajungem în împărăția sa. Doamne, ajută-ne! Doamne, binecuvântează-ne cu credință, cu putere. Vedem aici în versetul 2, provăduiește cuvântul. Dumnezeu ne cere ceva. În perioada aceasta, toți care îl cunosc pe Dumnezeu, toți aceia care poate să mânuiască cuvântul lui Dumnezeu, toți aceia care sunt predicatori, evangeliști, păstori, trebuie, și este o poruncă din partea lui Dumnezeu, să provăduiască cuvântul lui Dumnezeu. Și vom vedea cum trebuie să provăduiască cuvântul lui Dumnezeu. Vedem mai departe că cuvântul lui Dumnezeu trebuie provăduit la timp și ne la timp. Cum trebuie să fie provăduit cuvântul lui Dumnezeu? La timp și ne la timp. Să ne agățăm de orice ca să provăduim Evanghelia lui Hristos. În timpul acesta, în care noi suntem izolați la domiciliu, mă gândeam, și vreau să vă mărturisesc lucrul acesta, mă gândeam cum pot eu să provăduiesc Evanghelia Domnului Iisus. Până n-a venit criza aceasta, provăduiam Evanghelia Domnului Iisus Hristos oriunde puteam și aveam ocazia, fie pe drum, fie în case la oameni, fie în biserică duminica. Dar pentru că acum nu mai pot să fac lucrul acesta, pentru că autoritățile ne interzice să mai facem lucrul acesta, m-am gândit, Doamne, cum pot eu să provăduiesc Evanghelia Ta în timpurile acestea de crize
În timpurile acestea unde nu mai poți, este interzis prin lege să mai propovăduiești Evanghelia în biserici sau să mergi pe stradă sau în casele oamenilor. Și atunci Domnul m-a cercetat prin rugăciunile care eu le-am înălțat spre Dumnezeu și mi-a pus pe inimă ca să propovăduiesc Evanghelia Domnului Iisus Hristos în continuare, dar de data aceasta prin intermediul internetului. Mi-a fost greu, dar cu ajutorul Domnului Iisus am reușit să fac lucrul acesta. De aceea, Dumnezeu ne cere să propovăduim Evanghelia Domnului Iisus Hristos în orice vreme, în orice perioadă și să găsim mici strategii prin care noi să putem să propovăduim Evanghelia lui Hristos. Da, vor veni unii care nu cred că o să fie inspirați din partea lui Dumnezeu, care vor ca să te dărâme. Vor să spună, nu, ce vrei să fii mândru? De ce faci lucrul acesta, să propovăduiești Evanghelia? Prin intermediul internetului, vrei să fii mândru? Vrei să ieși în evidență? Și vedem că de multe ori aceste ispite și acești oameni vor veni chiar din casa lui Dumnezeu. Cei care cunosc pe Dumnezeu, ei vor fi primii care vor încerca să te împiedice ca să răspândești Evanghelia Domnului Iisus. Dar tu să fii încredințat prin cuvântul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu ne poruncește să propovăduiești Evanghelia lui Hristos la timp și ne la timp, în orice vreme să propovăduiești Evanghelia lui Hristos. Dacă Domnul Iisus ne poruncește lucrul acesta, indiferent că legile te-au închis în casă, indiferent că se vor da legi, poate vom fi închiși în pușcării. Și acolo în pușcărie poți să propovăduiești Evanghelia lui Hristos. Chiar și în spital, dacă vei ajunge într-un spital, chiar dacă poate ai coronavirusului și ajungi în spital, tu care îl cunoști pe Hristos, pe Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu a îngăduit să vină boala aceasta peste tine ca tu să propovăduiești Evanghelia acolo unde ești. Să propovăduiești Evanghelia la asistente, să propovăduiești Evanghelia la cei bolnavi. Pe fața ta nu trebuie să vadă teama și frica, pentru că în tine este Hristos. Trebuie să împlinim această poruncă. Și atunci când propovăduiești Evanghelia, trebuie să stăruim înaintea lui Dumnezeu. Trebuie să strigăm la Dumnezeu. Trebuie să medităm și la ceea ce am predicat. Pentru că Dumnezeu vrea să ne vorbească și nouă, chiar și nouă, cei care propovăduim Evanghelia, Dumnezeu vrea să ne vorbească și nouă, prin ceea ce noi predicăm la alții Evanghelia. De aceea, atunci când tu predici Evanghelia, trebuie să fii foarte atent, să propovăduiești ceea ce Dumnezeu dorește să propovăduiești, cuvântul Lui, să fii foarte atent și trebuie să te înveți chiar și pe tine însuți, de multe ori. Pentru că în timpul acela când tu predici Evanghelia și propovăduiești Evanghelia, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că nu suntem singuri, ci Duhul lui Hristos este peste noi, Duhul Sfânt este peste noi. Pentru că noi nu suntem în stare să vorbim despre Dumnezeu. Pentru că lucrurile pe care noi le expunem sunt lucruri foarte mari, foarte sfinte. Sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. De aceea, ca tu să poți să propovăduiești Evanghelia, în clipele acelea Dumnezeu te sfințește, te curățește și atunci tu propovăduiești Evanghelia cu putere, cu credință. De aceea să nu-ți fie teamă. Înainte să propovăduiești Evanghelia, mărturisește-ți păcatele înaintea lui Dumnezeu și roagă-L pe Domnul Iisus Hristos ca să vorbească prin tine, pentru cei din jurul tău. Depinde în ce context te afli tu când propovăduiești Evanghelia Domnului Iisus. De aceea, fii încredințat că nu ești singur, ci puterea Domnului este cu tine. Duhul Sfânt este cu tine. Slăvit să fie numele Domnului. Vedem aici așa că Dumnezeu ne îndeamnă și să mustrăm și să îndemnăm cu toată blândețea. Cum să mustri? Poate să vină un frate de-al tău, poate să vină un om
cu anumite păcate și tu nu poți să stai să te uiți la el că el păcătuiește în continuu. Dacă fratele tău care e în credință, care îl cunoaște pe Domnul Iisus, poate are o slăbiciune pentru alcool și consumă alcool. Și el nu se poate lăsa, dar el vrea ca să meargă pe calea lui Dumnezeu, dar el nu se poate lăsa de alcool. Tu care ești un provăduitor a Evangheliei Domnului Iisus, trebuie să mergi să-l mustri. Cum? Cu blândețe. Trebuie să-l mustri cu blândețe ca să înțeleagă că nu face bine ceea ce face. Vedem că Dumnezeu ne spune și să îndemnăm pe alții care nu-L cunosc pe Domnul Iisus, să-i îndemnăm să calce pe urmele Domnului Iisus Hristos, să-L primească pe Domnul Iisus Hristos, dar tot cu blândețe. Cu blândețe. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu această blândețe, pentru că avem nevoie de blândețe. Dacă nu suntem blânzi, nu putem să vorbim cum trebuie despre Dumnezeu. Și tot ce iasă din gura noastră poate să iese cu ceva duritate și acest lucru poate să deranjeze pe cei din jurul nostru. De aceea Dumnezeu să ne binecuvânteze atunci când provăduim Evanghelia, să o provăduim cu blândețe. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu acest lucru. În versetul 3 ne apropiem și ne uităm că-și va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă. Vedem că deja a venit vremea aceasta, oamenii nu mai vor să suporte învățătura sănătoasă. Eu am pățit și vreau să vă mărturisesc lucrul acesta. De foarte multe ori m-am dus cu Evanghelia Domnului Iisus pe stradă, am întâlnit oameni la poartă și atunci când am încercat să vestesc Evanghelia Domnului Iisus Hristos, m-or lăsa până la un punct. Și la anumite puncte unde era vorba despre viața lor, despre păcatele lor, că ei trebuie să se împace cu Dumnezeu, m-au oprit. Pentru că ei nu puteau să suporte învățătura sănătoasă. Poți să vorbești orice, dar nu despre Domnul Iisus. Așa m-au spus alții. Vedem că în vremurile de pe urmă sunt tot mai mulți oameni din ăștia care nu vor să primească învățătura sănătoasă. Dar cu tristețe vreau să vă spun că sunt și oameni care îl cunosc pe Domnul Iisus Hristos și ei nu vor să suporte învățătura sănătoasă, nu vor să accepte să înveți despre Domnul Iisus Hristos. Ei să bat cu pumnul în piept că știu totul. Ei să bat cu pumnul în piept că ei nu au nevoie de învățătura voastră. Țin minte când m-am dus la cineva, un om credincios, și mi-a spus: ce să facă copilul ăsta? Copilul ăsta mă poate învăța pe mine din Biblie? Tinerelul ăsta mă poate învăța pe mine din Biblie? Și atunci eu m-am dus la el și am spus așa: tinerelul acesta nu te poate învăța, dar ce este în mine, aia te va învăța și pe tine, cum a învățat și pe mine. Și în mine este Duhul lui Hristos. Și Duhul lui Hristos te va învăța și pe tine. Vedem că oamenii aceștia sunt tot mai mulți. Oameni care nu suportă să fie învățați din cuvântul lui Dumnezeu. Ei știu toate lucrurile și ei spun că sunt bine înaintea lui Dumnezeu sau pe calea pe care ei sunt. Dar vedem că Dumnezeu ne spune despre lucrurile acestea. Dar vă îndemn în numele Domnului Iisus, dacă vă aflați printre oamenii aceștia, mărturisiți-vă păcatul înaintea lui Dumnezeu și cereți-vă iertare. Vedem că pe oamenii aceștia, atunci când le spui adevărul din cuvântul lui Dumnezeu, spune cuvântul lui Dumnezeu că îi gâdălă urechile, să audă lucruri plăcute. Vedem că pe ei îi gâdălă urechile când le spui despre Domnul Iisus. Nu vor să suportă, nu vor să asculte. Dar dacă vorbești despre politică, ei sunt gata, sunt deschiși. Dacă vorbești despre lucruri pământești, sunt deschiși.
Dar când vorbești despre Domnul Iisus, această categorie de oameni încearcă să te elimine, să nu mai stai lângă ei, să te oprească. Vedem că Dumnezeu ne spune că acești oameni vor fi aspri judecați. Acești oameni vor da socoteală înaintea lui Dumnezeu, pentru că nu pe noi ne-au respins, pe noi evangheliștii, nu pe noi, ci l-au respins pe Domnul nostru Iisus Hristos. Acum vom vedea cum ei își dau învățături unii altora. Vedem că acești oameni care resping pe Domnul Iisus, acești oameni care ne resping pe noi, dar resping pe Domnul Iisus, își dau învățături după poftele lor. Dacă ei consideră că este bine să bei, să consumi alcool, este bine să consumi alcool, dar Biblia spune că nu ai voie să consumi alcool. Vedem că se vor întâlni 3, 4, 5 care își dau învățături unii altora, toți cu această patimă, și ei să mint unii pe alții, dar nu scriptural. Spune, am auzit că nu este păcat să bei, am auzit că nu este păcat să te îmbeți, am auzit, frate, stai liniștit, că și eu mai beau, și eu mai fac lucruri cu tare. Și vedem că își dau învățături unii altora. Alții care nu-L cunosc pe Dumnezeu, la fel. Vom fi mântuiți și așa, dacă dăm de pomană în numele unui mort, dacă dăm de pomană, vom ajunge în cer. Dacă mergem la moaște, vom ajunge în cer. Scrie în Biblie, dar ei nici nu au pus mâna pe Biblie, ci ei au aplecat urechea la povești, la bazme. Și vedem că oamenii aceștia se înșală unii pe alții, se mint unii pe alții și prin înșelăciune și minciună ei continuă să meargă pe calea lor și la final o să regrete, pentru că o să piară. Vedem că Dumnezeu ne spune să cercetați Sfânta Scriptură, să luați învățături numai din Sfânta Scriptură, să puneți în viețile voastre și să aplicați în viețile voastre numai cuvintele scripturale, să nu vă luați după nimeni, să nu vă luați după alte învățături care nu sunt scripturale. Opriți-vă dacă vă dă cineva o învățătură, luați cuvântul lui Dumnezeu, cercetați-l și după aceea, dacă este scriptural, aplicați-l în viața dumneavoastră. Dacă nu, eliminați-l. Vedem în versetul 4 ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Dar tu fii treaz în toate lucrurile, cum trebuie să fim noi în vremurile acestea de pe urmă, cum trebuie să fim noi acum, treji, să nu dormim, să nu ațipim. Dacă vrei să fii treaz în toate lucrurile, asta înseamnă că trebuie să stai de vorbă cu Dumnezeu în rugăciunile tale, trebuie să stai în cuvântul lui Dumnezeu, să citești cuvântul lui Dumnezeu zi de zi, trebuie să ții post și trebuie să faci și să împlinești poruncile lui Dumnezeu și trebuie să faci ceea ce Dumnezeu îți cere ție. Și atunci vei fi treaz în toate lucrurile. Dacă suntem treji în toate lucrurile și vom asculta de Dumnezeu, vedem că trebuie să răbdăm. Și ce să răbdăm? Trebuie să răbdăm suferințele. Vom suferi atunci când vom provădui Evanghelia lui Hristos, atunci când vom mustra pe cel care a greșit. Putem și să suferim din partea lor. Putem să suferim jigniri, putem să suferim bătăi, putem să suferim anumite feluri de suferințe, persecuții, poate chiar unii să te omoare din pricina cuvântului lui Dumnezeu. Dar trebuie să răbdăm în suferința noastră. Nu trebuie să ripostăm împotriva lor. Dacă ei te acuză și acuzația lor este pe nedrept, rabdă în suferința aceasta și tu nu te lupta. Lasă-i în pace, pentru că și Domnul Iisus a suferit pe nedrept. Vedem că și Domnul Iisus a răbdat suferința și bajocora lor.
Dacă noi vrem să fim mântuiți, dacă noi vrem să călcăm pe urmele Domnului Iisus, trebuie să călcăm pe urmele Domnului Iisus Hristos și în suferință și în necaz. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Ne îndeamnă Domnul să facem lucrul acesta, lucrul unui evanghelist. Să știți că toți evangeliștii aproape din trecutul nostru au suferit pentru Evanghelia provăduită. Au suferit pentru că au provăduit Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Unii au fost închiși în lagăre, au fost bătuți, unii au fost omorâți, unii au fost persecutați din pricina Evangheliei chiar de familia lor. Alții au fost persecutați pentru Evanghelia lui Hristos chiar de biserica lor. Da, chiar de biserica lor. Vedem că unii evangeliști au trecut prin suferință ca să meargă Evanghelia lui Hristos mai departe. Ei ori ascultat de poruncile Domnului Iisus. Ei ori înțeles poruncile Domnului. Când a spus Domnul Iisus să mergeți până la marginile pământului. Un evanghelist nu are concediu. Un evanghelist nu are voie să ia pauze. Un evanghelist trebuie să lucreze tot timpul pentru Domnul Iisus. Un evanghelist, și dacă are familie, împreună cu familia lui, trebuie să lucreze pentru Domnul Iisus. De multe ori, poate nevestele evangheliștilor sunt supărate pentru că soții lor tot timpul pleacă de acasă. Tot timpul sunt plecați și nevestele lor poate de multe ori rămân singure. Dar femeile care sunt a evangheliștilor trebuie să fie fericite pentru că soții lor merg cu Evanghelia Domnului Iisus Hristos mai departe și îndemn toate surorile, toate femeile evangheliștilor, le îndemn în numele Domnului Iisus. Atunci când soții lor pleacă pe teren, ele să se pune în genunchi și să se roage Domnului pentru ei, pentru protecția lor și pentru ca Evanghelia să ajungă la inimile oamenilor. Fiți fericite! Fiți fericite! Asta înseamnă fericire. Și cum trebuie să ne împlinim noi slujba de evangeliști? Cum? Trebuie să ne împlinim slujba bine, spune cuvântul lui Dumnezeu. Dacă cineva, Domnul spune, du-te în cartierul cutare și vestește Evanghelia. Simțim poate lucrul acesta din partea lui Dumnezeu și trebuie să mergem. Și atunci când ajungem în cartierul acela, cineva, vine și îți dă o palmă. Ce faci? Te retragi și pleci înapoi acasă că ai fost bătut sau te duci la sediul poliției? Sau îl dai în judecată? Sau continui așa bătut să vestești Evanghelia Domnului? Vedem că cuvântul lui Dumnezeu ne spune, împliniți bine slujba. Împliniți-o bine. Dacă eu mă retrag după ce am primit acea palmă, nu sunt un bun evanghelist. Nu sunt bun evanghelist. Și Domnul se va aprinde de mânie împotriva mea. Eu trebuie să continui așa, mai departe evangelizarea la oameni, să le spun Evanghelia Domnului Iisus. Evanghelia Domnului Iisus și evangheliștii toți trebuie să vestească Evanghelia Domnului Iisus cu prețul vieții lor. Trebuie să ducă slujba aceasta și să o împlinească bine și să o ducă la bun sfârșit. Și nu se împlinește slujba asta de evanghelism, mă duc să evangelizez sau la evangelizare când vreau, predic când vreau, le spun la oameni când vreau, sortezi tu la ce oameni să spui și la ce nu. Să spui tu, eu spun numai la bogați sau spun numai la cei care sunt mai puțin bogați, dar nu mă duc la cei săraci, nu mă interesează de alcooliști, de drogați și de eu știu ce fel de oameni.
Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că trebuie să mergem să propovăduim Evanghelia la orice făptură, la orice om, indiferent că este bolnav, indiferent că este sănătos, indiferent că este foarte, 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 foarte sărac, indiferent că este foarte bogat, indiferent că stă într-o mizerie unde poate niciun animal n-ar intra unde stă omul acela. Dar dacă Domnul te trimite la el, trebuie să mergi acolo să vestești Evanghelia Domnului Isus. Mi-aduc aminte că în urmă cu aproape 2 ani de zile Domnul m-a trimis să vestesc Evanghelia la un om care era bolnav și simțeam din partea Domnului că trebuie să merg acolo. Și omul acela trăia într-o mizerie foarte mare. Și am mers acolo, i-am deschis ușa, i-am spus cine sunt, am intrat acolo la el, i-am vestit Evanghelia Domnului Isus Hristos, m-am rugat pentru el și după ce am plecat de acolo, după o zi, aproape o zi, primesc veste că omul acela a murit. Atunci mi-am dat seama că dacă eu nu mergeam cu Evanghelia, Dumnezeu putea să ceară sângele omului acela din mâna mea. Dar pentru că Domnul m-a trimis la omul acela, Evanghelia Domnului Isus a fost provăduită și la omul acesta în ultimul ceas. Și după aceea Domnul l-a chemat acasă. Și omul acela trăia într-o mizerie. Mirosea foarte urât. Puteam să zic, nu mă duc, mă îmbolnăvesc. Dacă vrei să fii un bun evanghelist, nu trebuie să te gândești la tine, ci trebuie să te gândești la sufletul omului acela, ca să-l câștigi pentru Domnul Isus, cu prețul vieții. Domnul Isus și Dumnezeu nu se uită la fața omului, ci se uită la inima omului. Domnul Isus Hristos nu a murit numai pentru oamenii care sunt curați, bogați, ci Domnul Iisus Hristos a murit și pentru oamenii aceia care stau în mizerie. Domnul Iisus a murit pentru orice fel de om, categorie de om. Dacă Domnul Iisus ne-a poruncit să mergem cu Evanghelia la orice om, noi evangheliștii Domnului Iisus, noi care spunem că suntem evangheliști, suntem păstori, suntem diaconi, suntem prezbitori, suntem evangheliști, provăduitori ai Evangheliei, trebuie să mergem cu Evanghelia peste tot. Trebuie să ne dezbrăcăm de costumul în care suntem noi îmbrăcați și să mergem și la cel care este cel mai sărac, cel mai neînsemnat. De multe ori societatea pe cei săraci îi resping, îi lasă, dar tu care provăduiești Evanghelia, dacă simți din partea Domnului Isus, du-te și acolo și provăduiește Evanghelia. Dumnezeu spune ca să ne ducem slujba de evangeliști la bun sfârșit, dar să o facem foarte, foarte bine. Dumnezeu ne va cere socoteală pentru fiecare evanghelist, fiecare pastor, diacon, prezbitor. Dumnezeu o să ne ceară socoteala cum am lucrat noi pentru El. Cât de mult l-am slujit noi pe Domnul. Ne-am dus acolo unde Domnul Iisus ne-a trimis, ne-am coborât până acolo în nămol să spunem cu Evanghelia Domnului Iisus. Sau noi am ales să stăm la cravată, să mergem numai duminica, să mergem în familii care ne poate răsplăti slujba pe care am făcut-o. Nu vreau să lovesc în nimeni, dar vreau să fiu un semnal de alarmă pentru fiecare evanghelist. Du-te și provăduiește Evanghelia cu prețul vieții. Chiar dacă Domnul te va trimite pe front, du-te și acolo. Chiar dacă Domnul, în perioada asta, eu știu, te trimite să vestești Evanghelia la un om care este cu coronavirusului. Dacă tu ai încredințarea aceea că Dumnezeu te-a trimis, du-te cu încredere, pentru că boala nu se lipește de tine. Mi-a plăcut zilele acestea, apropo, la televizor
a arătat un preot care el zicea că de aproape 12 ani merge acolo unde sunt oamenii aceia cu lepră. Boala aceea se ia normal. Și el merge, acel preot, la oamenii aceștia, îi spală, îi îngrijește, le aduce haine, mâncare, se roagă pentru ei, îi împărtășește cu aceeași lingură. Și o că tot cu aceeași lingură se împărtășește și el. Și boala nu s-o lipi de el. Atunci când Domnul te cheamă să faci o slujbă de evanghelist, nu trebuie să te temi. Ne uităm la Apostolul Pavel. A fost mușcat de șarpe, veninos, și n-a murit. Vedem că corabia cu el de multe ori s-a spart și a ajuns pe fundul apei, spune cuvântul lui Dumnezeu. Credea Apostolul Pavel că atunci va fi sfârșitul lui, dar Domnul nu l-a lăsat. Vedem că Apostolul Pavel a fost din pricina cuvântului împloșcat cu pietre, lovit cu pietre. Dar vedem că tot n-a murit. Ei credeau, oamenii care dădea cu pietre în el, că este mort. L-au scos afară din cetate și a spus: gata, l-am omorât. Dar vedem că Domnul l-a înviat și el nu a murit, nu era mort, s-a ridicat sănătos. Când vă spun, s-a ridicat sănătos în numele Domnului Iisus și a mers mai departe. Unde s-a dus? S-a dus să se ascundă în pădure după ce a luat bătaie cu pietre și a fost omorât și a scos afară din cetate? Nu! Apostolul Pavel s-a ridicat de jos după ce a fost lovit cu pietre și s-a dus în casa lui Dumnezeu și a provăduit Evanghelia în continuare. Nu a plecat acasă. Nu s-a dus să-și facă o echipă mai mare, să meargă să lupte împotriva lor. Nu! Ci s-a dus să provăduiască Evanghelia mai departe. Și știți cum a mers el? Să provăduiască Evanghelia mai departe după ce a fost bătut cu pietre. Cu bucurie! Cu bucurie! Strigau la Dumnezeu și lăuda pe Dumnezeu. Cu bucurie s-a dus. Cum? Am fost mort, Domnul m-a înviat. Ei m-au bătut cu pietre. M-a spart capul. Și o să mă duc să vestesc Evanghelia cu bucurie. Da! Pentru că Hristos este viu în tine. Dacă Domnul vrea să te treacă printr-o încercare foarte grea pentru că tu vestești Evanghelia Lui și cineva îți dă în cap și te omoară, Dumnezeu poate să te învieze, să te ridice din nou pe picioare, să-ți vindece rănile și să continui mai departe să vestești Evanghelia lui Hristos. Dar asta nu poate să o facă oricine. Nu oricine este chemat ca să fie evanghelist. Evangeliștii sunt acei oameni care trăiesc numai prin Domnul Iisus Hristos. Acei oameni care sunt gata să moară pentru Domnul Iisus și pentru cei din jurul lor. Evangeliștii sunt acei oameni care stau la picioarele Domnului Iisus. Acei oameni care nu ascultă de oameni, ci ascultă numai de Domnul Iisus. Evangeliștii sunt acei oameni care nu au frică de oameni, ci are frică de Domnul Iisus. De aceea nu oricine poate să fie evanghelist. Nu oricine poate să fie păstor, diacon, prezbitor. Dacă totuși Domnul te-a chemat la slujba aceasta, pocăiește-te. Vedem în versetul 6 ce frumos ne vorbește Dumnezeu în continuare. Căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plăcerii mele este aproape. Ce este aproape? Domnul Iisus Hristos este aproape să vină. Clipa plăcerii a Domnului Iisus Hristos este aproape să vină, să-ți răscumpăre mireasa. Domnul Iisus va veni după mireasa Lui. Domnul Iisus este nerăbdător ca să vină să ne dea mântuirea. Nu mai este mult.
spune cuvântul lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus va veni. Nu mai este mult. Cum te va găsi pe tine Domnul Iisus dacă va veni acum? Vei fi oare pregătit? Sau vei fi ca și fecioarele acelea care au adormit? Sau vei fi ca fecioarele acelea 5 care au stat înaintea Domnului, care au vegheat, care s-au uitat pe geam continuu, care au stat în rugăciune, în post, care l-au lăudat pe Dumnezeu toată viața? Da, categoria aceasta de oameni, de creștini, îl așteaptă pe Domnul Iisus cu bucurie. Vedem în cuvântul lui Dumnezeu că Domnul Iisus va veni după mireasa sa. Nu mai este mult. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: nu mai este mult. Pocăiții să se pocăiască și oamenii care nu-L cunosc pe Dumnezeu să-L primească pe Domnul Iisus ca Domn și Mântuitor în inimile lor. Pentru că pocăiții care nu se vor pocăi atunci când va veni Domnul Iisus vor urla, vor zbiera, vor striga, dar nu de bucurie, ci de teamă, de frică, pentru că Domnul Iisus îi va judeca și va fi mai greu pentru ei decât a fost pentru Sodoma și Gomora. Judecata va fi aspră pentru ei. De aceea, cât ai suflare de viață în tine, pocăiește-te. Dar pentru cei care au fost ca fecioarele înțelepte, care au vegheat toată viața lor, au stat în rugăciune toată viața lor, categoria aceasta de oameni, când o să-L vadă pe Domnul Iisus pe ceri, o să strige de bucurie, o să plângă de fericire, o să ridice mâinile în sus, pentru că bucuria mântuirii este în ei. Domnul Iisus vine după mireasă, Domnul Iisus vine ca să le dea cununa vie, Domnul Iisus vine să le dea răsplata, Domnul Iisus vine ca să le dea mântuirea. Ei sunt fericiți pentru că vine iubitul lor, vine Domnul lor, vine stăpânul lor. O să fie o mare bucurie. O să fie o mare bucurie pentru cei care sunt răscumpărați de Domnul Iisus. Dar cei care nu-L cunosc pe Domnul, a treia categorie, care n-au vrut să audă de Dumnezeu, care au respins cuvântul lui Dumnezeu, care pur și simplu ai mers cu Evanghelia la ei, dar ei te-au respins, nu au vrut să asculte Evanghelia lui Hristos. Acei oameni, atunci când va veni Domnul Iisus, vor băga capul în pământ ca și un struț. Dacă e bine exprimarea aceasta, exact așa se vor ascunde. O să fie mirați, o să le crepe obrazul de rușine, pentru că au fost înșelați, pentru că și-au dat învățături ei după prostia lor. O să fie o mare durere pe toată fața pământului, pentru că numai o singură categorie de oameni vor fi mântuiți. Acei răscumpărați prin sângele Domnului Iisus, acei vor fi mântuiți. Restul ceilalți vor fi judecați și judecata Domnului va fi aspră pentru ei. Domnul să ne ferească și Domnul să vă ajute pe fiecare dintre voi ca să-L primiți pe Domnul Iisus în inima voastră cât mai aveți suflare de viață. În lumea aceasta vedem că atunci când moare un om, oamenii se adună la capul lui și spun:
Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu nu mai poate să-l ierte. Lucrul acesta trebuie să-l zicem noi atunci când suntem în viață. Lucrul acesta trebuie să-l spunem când ne întâlnim unii cu alții. Și când dăm mâna unii cu alții să spunem: Dumnezeu să te ierte, frate. Dumnezeu să te ierte, prietene. Nu după ce a murit. Că după ce a murit degeaba mai spui. Lucrul acesta este o erezie. Este o minciună. Este o înșelăciune din partea Satanei pentru omenire. După ce ai murit, nimeni nu mai te poate salva. De aceea, cât ai viață în tine, încă mai este o salvare pentru tine. Dumnezeu este gata să te ierte, să te mântuiască. De aceea, fii pregătit pentru venirea Domnului Iisus. Vedem aici, ne spune cuvântul lui Dumnezeu, să păzești credința. Dacă Dumnezeu te-a binecuvântat și prin harul Lui ai ajuns să-L cunoști pe Domnul Iisus Hristos, ai ajuns să cunoști Evanghelia lui Hristos, păzește-ți credința pe care o ai. Păzește-ți credința față de păcat. Dumnezeu să-ți ajute și Dumnezeu să-mi ajute. În versetul 8 și ultimul verset ne spune cuvântul lui Dumnezeu: de acum mă așteaptă cununa. Ce ne așteaptă pe noi la sfârșitul vieții noastre? Dacă am fost cu Domnul Iisus, dacă toată viața noastră am stat în rugăciune și am stat la picioarele Domnului Iisus, de acum mă așteaptă cununa. Aleluia! Neprihănirii, cununa, neprihănirii. Cei neprihăniți vor primi cununa. Aleluia! Slăvit să fie numele Domnului! Această cunună aș vrea să o primească toți oamenii de pe pământ. Când vom primi cununa aceasta? Ascultați aici: pe care mi-o va da în ziua aceea. În ziua aceea Domnului, judecătorul cel drept. În ziua aceea mare. În ziua judecății. Dumnezeu ne va da cununa. Cununa neprihănirii. Slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare dintre dumneavoastră cu cununa aceasta. Și nu numai mie, numai Apostolul Pavel beneficiază de cununa aceasta, spune cuvântul lui Dumnezeu, ci și vouă. Dumnezeu să ne ajute să primim această cunună. Dumnezeu să ne ajute ca să fim fericiți atunci când primim această cunună. Dar până atunci, până când vom primi această cunună, vă îndemn, frații mei, ca să stați la picioarele Domnului Iisus Hristos, să ascultați de poruncile Domnului, să ascultați de Evanghelia lui Hristos și să faceți ceea ce Domnul v-a spus să faceți. Să nu dați înapoi atunci când treceți voi prin felurite încercări. Stați în credință. Chemați-L pe Domnul Iisus în ajutor. Nu dați înapoi, nu renunțați. Chiar dacă Dumnezeu poate îngăduie în perioada aceasta ca să vină boala aceasta, coronavirusului, în casa ta, nu te supăra. Nu da înapoi, nu-ți pierde credința. Pentru că Dumnezeu știe de ce a trebuit să vină. Dumnezeu are totdeauna un plan cum să te scoată din această suferință. Nu-ți pierde credința. Uită-te la Iov. Ce a făcut Iov când a venit boala peste el? El nu și-a pierdut credința. Nu că numai o boală a venit peste el, dar și-a pierdut și toată bogăția. Dar nu-i nimica toate lucrurile acestea. Dar și-a pierdut toți copiii. Vedem că el nu și-a pierdut credința.
De aceea, indiferent ce ar veni peste tine în perioada aceasta și în perioada care va urma, să nu-ți pierzi credința. Stai tare în credința ta. Strigă la Dumnezeu că nu e singur. El niciodată nu te va lăsa. Duhul Sfânt trebuie să fie în tine. Dacă nu simți că nu ai Duhul Sfânt în tine, dacă simți că nu ești născut din nou, strigă la Dumnezeu și roagă-te la Dumnezeu ca să producă nașterea din nou în tine. Roagă-L pe Dumnezeu să te umple cu Duhul Lui cel Sfânt, ca în perioada aceasta grea și în perioadele grele care vor urma, poate, să fii tare, să poți să ții steagul sus. Pentru că cel care va da înapoi, cel care se va lepăda de credință, va fi aspru judecat. De aceea, frații mei, fiți tari în credință, iubiți-L pe Domnul Iisus și ceea ce Domnul a vorbit astăzi prin cuvântul Său, aplicați-le, puneți-le la inima dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să vă țină în mâna Lui, în brațul Lui cel Sfânt. Aș vrea ca pentru încheiere, cum am spus-o și o spun în fiecare zi, să nu-ți fie rușine să te rogi acolo unde ești tu, în casa ta. Și dacă cei din casa ta nu sunt mântuiți și cei din casa ta poate vor râde de tine, poate vor încerca să te împiedice să te rogi, nu-ți fie teamă de ei, nu-ți fie frică de ei, indiferent unde te afli tu. Pune-te și roagă-te înaintea lui Dumnezeu. Te îndemn și acum ca împreună cu mine să facem o rugăciune și să înălțăm o rugăciune spre cer. Aș vrea să închizi ochii împreună cu mine și să strigăm către Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc pentru această zi minunată. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că din nou am stat în fața Ta, din nou am auzit cuvântul Tău. Îți mulțumim, Doamne, pentru libertatea aceasta. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ne-ai binecuvântat cu această libertate, să putem să auzim cuvântul Tău. Doamne, Te rog ca să întinzi mâna peste noi și să ne binecuvântezi. Binecuvântează-ne Tu, Doamne. Doamne, Te rog să ai milă de cei care sunt bolnavi din România, cei care suferă de boala aceasta, de coronavirusului. Te rog, Doamne, să Te atingi de ei. Te rog, Doamne, să-i vindești Tu în numele Domnului Iisus. Fie-ți milă, Doamne, de România. Îndură-te Tu, Doamne, de România. Te rog, Doamne, să cercetești fiecare român în parte. Te rog, Doamne, să le dai vindecare sufletească și vindecare trupească. Doamne, ai milă și de doctorii din spitalele noastre. Atinge-te, Doamne, de ei. Atinge-te, Doamne, de ei cu mântuire, cu vindecare. Dă-le, Doamne, putere ca să muncească. Fii Tu, Doamne, înțelepciunea lor. Pune Tu, Doamne Iisuse, mâna Ta peste mâna lor. Doamne, îți mulțumesc pentru că știu că Tu ne cercetezi în fiecare zi. Doamne, noi credem că Tu vei face lucrări mari. Îți mulțumim, Doamne, îți mulțumim pentru tot ce faci Tu pentru noi. M-am rugat în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Dumnezeu să te binecuvânteze și te îndemn ca să continui să te rogi și în casele tale, în casa ta. Continuă să înalți rugăciuni spre Dumnezeu și în casa ta, împreună cu familia ta, împreună cu prietenii tăi. Ia cuvântul lui Dumnezeu și citește din cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi în casa ta, împreună cu familia ta. Cer ca protecția Domnului Iisus Hristos să fie peste voi și peste casele voastre. Fără Domnul Iisus Hristos
Suntem într-un mare pericol. Fiecare dintre noi. Dar dacă noi îl avem pe Domnul Iisus și îl primim pe Domnul Iisus în casa noastră, în inima noastră, suntem în siguranță și protecția Domnului Iisus Hristos va fi peste noi. Vă las în brațul Domnului Iisus Hristos, de acum și până în veci. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze.